joc, la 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 la. Luați fete de mână, da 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 da. Să pornim fora împreună, da la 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 la. Jucați mândri Dobrogeni, la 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 la. Sârba de la Războieni, la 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 la. Învârtita câte doi, la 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 la. Roată-roată-n pastioi, la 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 la. Și noi la joc, la da da e la e la. Și învârtește-mă cu foc, la da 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 e la. Că-au intrat și moșnugii, la da da e la e la. Să-și învețe nepoței, la da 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 e la. Sârba noastră strămoșească, la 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 la. Cine în față să trăiască, la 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 e la. Roată-roată câte doi, la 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 la. Cum se joacă în sala noi, la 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 la. Joacă mândruliță bine, da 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 e la e la. Nu mă face de rușine, da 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 e la. Ca intrat și Moș Călin, da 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 e la e la. Dar picioare de nu țin, da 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 e la. Uite-o pe Lelea Marica, da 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 e la. Cum mai bate cu Olinca, da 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 e la. Pas mărunt și apăsat, da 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 e la. Ușurel și legănat, da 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 e la. Și cavalul, da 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 e la e la. De răsună vada dealul, da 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 e la. Și câmpiile cu flori, da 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 e la e la. Haideți fete și feciori, da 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 e la. Sârba asta-i cu noroc, da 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 e la. Hai cu toții la un loc, da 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 e la. Ține sârba roată, roată, da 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 e la. Ca să intre lumea toată, da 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 e la. Sârba noastră românească, da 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 e la. Cine joacă să trăiască, da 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 e la. Roată, roată câte doi, da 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 e la. Ca în războieni la noi, da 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 da.